Salut, astăzi să facem contentul cu ce aruncăm la atâtea like-uri. Prima dată o să aruncăm la 0 like-uri acest pachet de șervețele. Acum care 0 like-uri l-am aruncat. Dar ca să fie treaba și mai treabă, urcăm sus. S-a auzit foarte tare. Sper că gresia este foarte bine, nu că bine. La 2 like-uri să arunc asta. La 7 like-uri asta. La 100 asta. Și la 1000 paharul. Și la 2500 o să arunc telefonul. Ce-ar fi dacă l arunc acum pe o pernă? Pentru că este foarte unicoasă asta, după cum vedeți. Poți să-ți rup și gâtul. Asta o punem jos pentru protecție, pentru că noi aruncăm telefonul acum pe gresie. O să mai arunc la 75 ca eu. Dar nu cred că o să fac asta în viață. 3, 2, 1. Gata, îl arunc. Mi-e frică. Dar nu, până la urmă, ce se poate întâmpla. Tot telefonul în regulă nu are absolut nimic, uitați. Eu nu vă să arăt ceva. E foarte bine și nici o să nu are nimic. A supraviețuit. Doamne ajută că nu am spart. Dar am făcut altceva. Am spart gresia, dar n-am spart-o, glumeam.